Acatistul de mulțumire către Dumnezeu Tatăl Ceresc, primordial. Tată Ceresc, Creatorul tuturor, în fața Ta îngenunchez și îți mulțumesc pentru toate bucuriile cerești și pământești, pentru viața ce mi-ai dat-o și pentru binecuvântările nenumărate. Aș vrea să-ți arăt prin faptele mele că știu cât de mult mă iubești pe mine, omul. Aș vrea ca și eu să te iubesc mai mult. De multe ori mă întreb cum de nu ești supărat pe mine, care greșesc atât de mult. Tot ce ating distrug și îmi pare rău că o fac, dar o iau de la cap. În fiecare zi din viața mea greșesc în fața ta. Îți mulțumesc pentru a ta nemărginită și nemăsurată iubire și te rog să mă ajuți acum, în zi târzie a vieții mele, să mă schimb, să mă smeresc și să te iubesc. Fără ajutorul tău voi fi mereu un suflet gol. Tu ești Tatăl meu ceresc, ziditorul meu. Amin. Tată Ceresc, care ai făcut totul prin cuvânt și ai dat viață prin Duhul Sfânt, zidește-mă încă o dată ca să fiu curat, cu inima plină de iubire să cinstesc a ta zidire și cu buze curate să zic slavă Tatălui Ceresc. Cât de minunată e știința ta, cum ai făcut tu totul, fiecare își știe rostul. Ajută-mă și pe mine să-mi aflu rostul în lume și cu mulțumire să pot cânta. Tată Ceresc, mulțumesc că mi-ai dat viață. Tată Ceresc, mulțumesc că mi-ai arătat frumusețea lumii. Tată Ceresc, mulțumesc că am văzut și lumea cea de sus. Tată Ceresc, mulțumesc pentru ocrotirea ta. Tată Ceresc, mulțumesc pentru bucuriile vieții. Tată Ceresc, mulțumesc pentru iertarea ce mi-o dai în fiecare zi. Tată Ceresc, mulțumesc pentru ușurarea necazurilor mele. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate. Tată Ceresc, îmi amintesc când te-am văzut întâia oară. Eram în pragul casei tale, tu erai acolo, iar eu abia născut. De-a dreapta era cuvântul, deasupra Sfântul Duh și Maica Lumii tot în dreapta, și m-a spălat și uns, iar eu ți-am jurat credință, dar după un timp am uitat că am crescut. Acum prin înger zic slavă Tatălui Ceresc. Pe drumul vieții de multe ori mi-ai adus aminte de legământul Sfântului Botez, dar prins în vâltoarea vieții, am uitat și am căzut, dar tu mereu m-ai ridicat. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru oamenii întâlniți după planul proniei tale. Tată Ceresc, mulțumesc pentru mărăția munților. Tată Ceresc, mulțumesc pentru mireasma florilor. Tată Ceresc, mulțumesc pentru surâsul unei deșteptări senine. Tată Ceresc, mulțumesc pentru savoarea fructelor. Tată Ceresc, mulțumesc pentru darurile tale. Tată Ceresc, mulțumesc pentru un cer senin de vară. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate. Tată Ceresc, ce bine e să fiu cu tine, în rugăciune să mă văd în fața ta și să-ți mulțumesc, sărutându-ți mâna dreaptă, cu care mă mângâi în fiecare dimineață și eu să zic slavă Tatălui Ceresc. Începe o nouă zi și mă arunc în tumultul vieții, dar din când în când mă opresc, ridic ochii inimii spre cer și zic, Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru ziua aceasta binecuvântată. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru fiecare pas în viață. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru răsăritul soarelui. Tată Ceresc, îți mulțumesc și pentru apusul lui. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru nopțile senine. Tată Ceresc, mulțumesc pentru somnul liniștit.
Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate. Tată Ceresc, la tine alerg în zilele triste ale vieții mele și deși am inima neliniștită, din tot sufletul meu spun slavă Tatălui Ceresc. Când raza luminii tale mă atinge, întreaga mea ființă se umple de bucurie și încep să cânt. Tată Ceresc, nădejdea noastră, Tată Ceresc, povățuitorul celor rătăciți, Tată Ceresc, puterea noastră, Tată Ceresc, slobozirea din necazuri, Tată Ceresc, mângâierea sufletelor noastre, Tată Ceresc, întărirea sărmanilor, Tată Ceresc, milostiv fii nouă, Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate. Tată Ceresc, mândria mă omoară, puțin câte puțin, iar roade adânc în mine, prin cuvinte de slavă. Ajută-mă să mă smeresc și să slujesc ție și cu buze de bucurie să zic slavă Tatălui Ceresc. În fiecare zi greșesc și seara mă căiesc, mă spovedesc în fața ta și cer ajutor pentru slăbiciunea mea. Ajută-mă, tu ești puterea mea. Tată Ceresc, îmbracă-mă cu lumina ta. Tată Ceresc, ajută-mă și limpezește mintea mea. Tată Ceresc, curăță-mă de învățătura cea deșartă. Tată Ceresc, bucurie dăruiește tuturor. Tată Ceresc, pacea sufletelor noastre. Tată Ceresc, întoarce din răutate pe dușmanii noștri. Tată Ceresc, tărie trupurilor noastre. Tată Ceresc, îți mulțumesc. Tată Ceresc, tu ai zis cu glasul tău cel prea puternic, cheamă-mă pe mine în ziua necazului tău și te voi scoate și mă vei proslăvi. Din adâncul inimii mele îndrăznesc și eu a te chema zicând, slavă Tatălui Ceresc! Doamne Dumnezeul nostru, Tată Ceresc, cel mare și milostiv, cu iubirea inimilor noastre, cu smerenie te rugăm, dă-ne, nemărginita ta, îndurare. Tată Ceresc, deschide-ne nouă brațele părintești. Tată Ceresc, închide porțile iadului. Tată Ceresc, caută-i pe cei pierduși și îi adu acasă. Tată Ceresc, mărire aducem ție împreună și Fiului tău și Sfântului Duh. Tată Ceresc, mulțumim prin sfinții îngeri. Tată Ceresc, laude aducem prin puterile cerești. Tată Ceresc, închinăciune prin sfinții toți. Tată Ceresc, îți mulțumesc. Tată Ceresc, întreime slăvit Dumnezeul nostru, tu vezi că s-a topit tăria credinței noastre și căile mântuirii sunt departe din cauza greșelilor noastre. Te rog, ai compasiune față de copiii tăi care strigă slavă Tatălui Ceresc. În mâinile tale mă las și tot ce vine de la tine primesc cu bucurie și părăsit de-aș fi de toți oamenii de lângă mine, eu îți mulțumesc că tu rămâi lângă mine și pe tine te slăvesc. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru a inimii plinătate. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru a minții limpezime. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru libertate. Tată Ceresc, îți mulțumesc că m-ai scos din cursele vrăjmașului. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru bunătatea celor din jurul meu. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru darurile tale. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru îmbelșugare. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate. Tată Ceresc, Creatorul Universului, îți mulțumesc pentru că, deși te supăr, în fiecare clipă tu mă ierți, iar eu pot doar să zic slavă Tatălui Ceresc. Tată Ceresc, cerul e scaunul tău, iar pământul ți-e așternut, soarele căldura ta și omul iubirea ta.
Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru că l-ai trimis la noi pe Fiul Tău, Mântuitorul sufletelor noastre. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru Duhul Tău cel Sfânt, ce s-a pogorât la noi. Tată Ceresc, îți mulțumesc că pe Maica Fiului Tău ai făcut-o apărătoarea noastră. Tată Ceresc, îți mulțumesc că pe toți după Ta orânduială ne aduci la ceasul pocăinței. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru că ne auzi când strigăm în necazuri către Tine. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru că la timp potrivit ne înveți știința Ta văzută și nevăzută. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru frumusețea slujitorilor Tăi. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate. Tată Ceresc, ce bucurie se pogoară în zi de sărbătoare! Făptura toată se veselește și îți cântă cântarea plină de armonie, slavă Tatălui Ceresc! De Te-am iubit mai mult, am ști că fiecare zi e o zi de sărbătoare, dar noi suntem departe, uitând de-a Ta sfântă carte și acceptăm balaurul în noi. Tată Ceresc, învață-ne dreptatea! Tată Ceresc, luminează-ne ochii minții noastre! Tată Ceresc, sufletul nostru îl păzește! Tată Ceresc, ființa noastră o curățește! Tată Ceresc, oglindește chipul Fiului Tău în noi! Tată Ceresc, destupă urechile noastre! Tată Ceresc, alungă suferința noastră! Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate! În urma convorbirilor cu Tine, Părinții Sfinți ne sfătuiesc să luăm aminte la toate lucrurile care vin de la diavol și din lume, iar noi să ne întărim zicând slavă Tatălui Ceresc. Multe ispite și plăți vin ca urmare a greșelilor noastre din trecut, dar rugându-ne ziditorului nostru le trecem și cu bucurie în acest fel cântăm. Tată Ceresc, izvor de bucurie! Tată Ceresc, a noastră ocrotire! Tată Ceresc, scut nebiruit! Tată Ceresc, bogăția sufletelor noastre! Tată Ceresc, apărătorul vieții noastre! Tată Ceresc, lumina inimilor noastre! Tată Ceresc, slavă aducem Ție! Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate! Cuvinte mici și goale aduce în cântări gura mea, nu se pot compara cu milostivirea Ta. Lângă icoana sfinților Tăi, îngenunchez eu copilul Tău și cu ei îndrăznesc să-ți cânt slavă Tatălui Ceresc. Mulțumire aducem Ție pentru sfinții toți că i-ai pus să mijlocească pentru iertarea greșelilor noastre și ocrotiți fiind de ei, îndrăznim să zicem Ție, Tată Ceresc, slavă Ție, pentru toate. Tată Ceresc, toată făptura îți e datoare. Tată Ceresc, slavă întru cei de sus. Tată Ceresc, pe pământ pace. Tată Ceresc, nesfârșită bucurie. Tată Ceresc, rugăciuni smerite aducem Ție. Tată Ceresc, fă-ne bun. Tată Ceresc, îți mulțumim pentru toate. Când încep a mă ruga, nu știu ce am cere, nici ce-i bun pentru viața mea, așa că te rog pe Tine, Tată Ceresc, ai grijă de mine, căci eu mă las în voia Ta, slavă Tatălui Ceresc. Așa cum noi dorim pentru noștri fii, pace, bucurie, sănătate și fericire, Tu dorești pentru toți copiii Tăi să trăiască în armonie. Tată Ceresc, îți mulțumim pentru a trupului sănătate. Tată Ceresc, îți mulțumim pentru belșugul vieții noastre. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru fiecare descoperire. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru răbdarea învățată. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru prietenii din viața mea. Tată Ceresc, îți mulțumesc și pentru dușmani, că ei mă fac a descoperi cât sunt de mic. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru necazuri că ele mă întăresc. Tată Ceresc, îți mulțumesc pentru toate. O Tată Ceresc, milostive și întru toate bunule Dumnezeul nostru,
iartă-ne nouă greșelile noastre și scoate-ne din întunericul vieții noastre. Fă-ne să ridicăm ochii inimii spre cer și cu buzele fără de viclenie să zicem ție, slavă Tatălui Ceresc. Tu m-ai făcut, m-ai adus în lume și încă din pruncie, eu te-am uitat. Acum în cea târziu al vieții mele, te-am căutat și te-am găsit. Fără tine am fost gol, ține-mă la pieptul tău, ca să nu mai rătăcesc pe tărâmul lumii fără de Dumnezeu. Păzește sub acoperământul tău țara noastră și poporul acesta de toate împrejurimile grele. Celor bolnav le dăruiește sănătate, celor mâhniți mângâiere, celor învrăjbiți pace și iubire și înconjoară-ne pe toți cu sfinții tăi îngeri, ca vrăjmașii noștri să nu mai izbutească asupra dragostei din noi. Bucurându-ne de grija ta pentru noi, te slăvim pe tine, Tată Ceresc, și binecuvântăm prea sfânt numele tău, al Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea, în vecii vecilor. Amin. Îți mulțumesc!